it is definitely overwhelming to know that in my blood there may be answers. Tiffany Pinkney este sănătoasă după ce s-a vindecat de noul coronavirus și acum are o șansă să ajute pe alții. Ea este unul dintre primii foști pacienți din New York care donează plasmă pentru un tratament experimental. So it's very simple. People who recover have in their blood antibodies that kill the virus. And if they donate the plasma is the liquid part of the blood, not the one with all the red cells and all that. That plasma contains antibodies, and you can take that plasma and give it to another person to treat the infection or to prevent infection. Transfuzia unor anticorpi de la pacienți vindecați se cheamă imunitate pasivă și ajută receptorul să se lupte cu o infecție. E o metodă nouă și netestată în cazul COVID-19, dar nu este o idee nouă în medicină. A fost folosită în 1918 în timpul pandemiei de gripă sau chiar înainte pentru a trata difteria, o boală bacteriană. Avansurile în domeniul vaccinurilor sau alte tratamente au lăsat transfuzia de plasmă pe planul al doilea, dar ea a fost folosită chiar și recent. It appears to have been effective in previous epidemics. There seems to have been some good effect during the swine flu, the H1N1 epidemic of 2008-2009. Dar cercetătorii atrag atenția că mai e mult de învățat despre noul coronavirus și despre combaterea lui. Plasma has a good track record in the past, but coronavirus is a new disease. So we're going to have to learn how to use it. And even though it is encouraging, and even some of the early reports are positive, I think that we need to be rigorous in our thinking and to test this appropriately with clinical trials. La spitalul Mount Sinai din New York, 35 de pacienți au primit plasmă ca parte a unui studiu clinic. We're tracking them incredibly carefully for their clinical progress and other data that we use to monitor, and hopefully in about 2 weeks we will be able to tell you and the world what we're finding so far. For example, can they be reinfected or not? How long will they remain immune? How long will they remain at a high level versus a low level? Those are all things that we plan to look at and have huge implications on our healthcare workforce and potentially the workforce of the world as we reopen society. Cercetări similare se desfășoară și în Europa și în China, unde doctorii au anunțat ameliorări la simptomele pacienților după un studiu pilot. Dar chiar și dacă plasma se dovedește sigură și eficientă, aplicarea la scară largă nu va fi ușoară. Diana Barrett, o altă pacientă vindecată, a înființat o rețea numită Survivor Core pentru a recruta potențial donatori în Statele Unite. We are keeping a running list of every study that we can find around the country, and making those available and acting as a matchmaker of sorts between research institutes and survivors to make the system more efficient and expedite the process because we don't have time to waste. Lives are on the line. Cercetările privind transfuzia de plasmă se vor desfășura în paralel cu cele privind un tratament și, în final, un vaccin. Cu timpul, imunitatea pasivă ar putea deveni încă o unealtă pentru a combate noul coronavirus.